alături de mine se află colega mea Oana Coman și astăzi ne-am gândit să vă vorbim puțin despre prevenția accidentărilor și să vă oferim câteva sfaturi legate de reîntoarcerea în viața de zi cu zi. Nimic nu este mai plăcut decât să practicăm ceva care ne face să ne simțim bine și să fim în formă în același timp. Fie că practicați un sport de performanță, mergeți zilnic la sală sau practicați activități fizice doar în weekend, suntem dispuși la accidentări. Aceste accidentări apar prin supra-solicitare și duc la leziuni osoase, musculare și ligamentare. Aceste leziuni le putem preveni dacă ținem cont de câteva noțiuni. Printre ele se găsește încălzirea, care este o parte foarte importantă a oricărei activități fizice și ea are rolul de a ne introduce ușor în antrenamentul propriu-zis, prin creșterea temperaturii corporale, creșterea ritmului cardiac și a celui respirator. Stretching-ul are foarte multe beneficii asupra sistemului muscular. El trebuie executat lent până se ajunge la o tensiune musculară. Nu trebuie să fie dureros și poziția trebuie menținută între 20 și 30 de secunde. Un program de exerciții echilibrat. Indiferent de ce antrenament ne propunem să realizăm, ar trebui să includem exerciții de cardio, de forță și de mobilitate. Echipamente și tehnici adecvate. Este foarte important să folosim echipamente specifice fiecărei activități sportive. Spre exemplu, dacă alergăm, trebuie să folosim o încălțăminte special concepută pentru alergat. Revenirea post-efort este o altă parte foarte importantă a activităților fizice. Ea are rolul de a readuce organismul la starea de dinaintea antrenamentului și este gata atunci când pielea este uscată și bătăile inimii au ajuns la ritmul normal. Odihna. Este foarte important să nu facem activități fizice atunci când suntem obosiți. Noi recomandăm cel puțin o zi de pauză, o zi în care putem ajuta organismul să se refacă. În acea zi de pauză, o dată pe săptămână, ar trebui să ajutăm corpul și prin câteva mijloace suplimentare, cum ar fi tehnici de masaj sau automasaj, drenaj limfatic și terapie manuală. Vrem să subliniem că totuși câteva din aceste tehnici ar trebui să fie realizate de un specialist. Dacă aveți suspiciuni legate de o accidentare și regăsiți unul sau mai multe dintre următoarele simptome, atât noi cât și medicii noștri vă recomandăm să veniți la un consult de specialitate. Cum ar fi durerea persistentă în timpul sau după activitatea fizică. O umflare sau o inflamație în jurul articulației. Persistentă sau o nouă umflătură apărută în jurul unei articulații. Instabilitatea articulară sau, în termen popular, cedarea articulației. Cracmente dureroase. Ținem să menționăm faptul că cele nedureroase nu ar trebui să ne îngrijoreze. Și durerea persistentă în timpul sau chiar după perioada de repaus. Stresul cotidian este prezent în viața fiecăruia, de aceea vrem să amintim un pic de beneficiile activităților fizice asupra organismului. Activitățile fizice îmbunătățesc starea de spirit, sporesc concentrarea, reduc stresul și depresia, îmbunătățesc calitatea somnului, ajută la menținerea unei greutăți optime și cresc încrederea în sine. Acum am vrea să vă propunem următorul scenariu. Imaginați-vă că sunteți în trafic, blocați și sunteți în întârziere la muncă. Nu aveți alte opțiuni decât a sta acolo pur și simplu și a număra cum trec minutele. În acel moment, creierul dumneavoastră va începe să secrete hormon de stres. Acest lucru duce la creșterea ritmului cardiac și a celui respirator, iar musculatura se încordează. Acest lucru poate duce la dureri de cap sau de spate, deoarece, în mod normal, noi atunci când ne relaxăm și musculatura se relaxează. Dar ce se întâmplă când noi nu ne mai putem relaxa și nici musculatura nu se mai relaxează? Devine un cerc vicios și nesănătos. Tocmai de aceea vrem să vă arătăm un exercițiu de relaxare pe care îl puteți efectua.
O să rog acum pe colegul meu Tudor să se așeze. Un pic mai în față, te rog, Tudor. Mulțumesc frumos. O să te rog acum să închizi ochii, să strângi pumnii tare și să te concentrezi un pic la respirație și la tensiunea pe care o simți la nivelul pumnilor. După ce facem asta și ne-am concentrat bine asupra tensiunii, o să rog acum pe Tudor să deschidă ușor pumnii și să simtă cum tensiunea se eliberează de la nivelul mâinilor. Să continue să se axeze un pic pe ritmul respirației și să deschidă apoi ochii. Acest lucru poate fi efectuat la nivelul mai multor grupe musculare și se poate efectua până când ne relaxăm. Vă mulțumim că ne-ați urmărit, sper că v-au fost utile informațiile pe care vi le-am oferit. Pentru mai multe exerciții puteți accesa pagina noastră de Facebook și de Instagram și de asemenea canalul nostru de YouTube. În cazul în care aveți întrebări, le puteți lăsa în secțiunea de comentarii. La revedere! La revedere!